Suntem la Colegiul Național Pedagogic Carol I din Câmpul Lung, aici unde vom cunoaște mai mulți caroliști care au obținut rezultate foarte bune la titularizare în diferite promoții. Astfel, vom urmări punctele lor de vedere. În cabinetul de pedagogie al colegiului ne-au întâmpinat caroliștii titularizați din 4 generații recente, promoțiile 2019, 2020, 2021 și 2022. Șerban Ungureanu, Petruț Rizea, Alina Mușa, Liliana Lău, Diana Baldovinescu, Georgiana Pătru, Irina Gianina Mușa și Denisa Valentina Mincă, împreună cu profesor Coralia Palade și directorii instituției, profesorii George Radu și Sebastian Cealăcu, pentru a ne împărtăși diverse experiențe educaționale din viața de caroliști și apoi din cea profesională. Mă numesc Mincă Denisa Valentina și sunt proaspătă absolventă a Colegiului Național Pedagogic Carol I. Am susținut anul acesta examenul de titularizare și am obținut nota 8.40 la proba scrisă, iar media de titularizare a fost 8.80. Am reușit să mă titularizez în județul Ilfov, la grădința Mupeșilor de numărul 4 și acum urmează să încep să trăiesc cu adevărat emoția unui cadru didactic și țin să le mulțumesc și colectivului profesoral din cadrul Colegiului Pedagogic pentru toată susținerea și tot sprijinul pe care mi l-a oferit tuturor pe parcursul acestor 4 ani și sunt convinsă că voi reuși să trezesc în sufletele copiilor emoții puternice și că voi reuși să devin un cadru didactic de succes și dedicat la fel ca aceste cadre didactice din cadrul Colegiului. Spre deosebire de colegii mei, încă nu am avut parte de asemenea experiențe, sunt abia la început de drum. Cumva acest liceu m-a ajutat să-mi închid aripile, zborul urmează să-l încep din toamnă, o eveniment învingătoare. M-am înscris și la facultate, la psihopedagogie specială, tot în București, și sunt nerăbdătoare să, așa cum am vedea Georgiana, să prind acea emoție când cu ajutorul meu, cei mici vor reuși să se descopere, să evolueze. Mă numesc Baldovinescu Diana, sunt studentă în anul 2 la Facultatea de Litere, specializare limba și literatură română, limba și literatură engleză. Și știu niciodată că nu mi-am dat acest examen de titularizare. Țin să menționez faptul că eu am lucrat în clasa 11-17, la un centru educațional, iar acea experiență m-a ajutat foarte mult, iar liceul în sine m-a ajutat să-mi dezvolt această parte de comunicare, pentru că am fost aleasă șefă de serie, șefă de grupă, reprezentată în Consiliu și nu m-aș fi așteptat. Mulțumesc foarte mult pentru tot sprijinul pe care l-am avut în cadrul acestui liceu și pentru toate momentele frumoase, pentru toate experiențele, mai ales în cadrul liceului. Și sunt foarte mândră de faptul că sunt carolistă. Caroliștii au fost invitați să descrie într-un cuvânt perioada petrecută la Colegiul Național Pedagogic Carol I. Dacă ar fi să descriu un cuvânt experiența de carolist, acela ar fi varietate. Eu vreau să aleg experiență, pentru că asta conferă liceul și cred că asta ne diferențează liceul nostru de celălalt, din Câmpul Lung, experiența. Pentru că nu ai experiență doar în acest mediu de predare, învățare, ci ai experiență, cum am menționat Georgiana de Concord, de cum am menționat și Petrus de olimpiadele naționale și europene, deci sunt, ai tot ce pot să spun e experiență. Asta definește liceul nostru. Cuvântul la care mă gândesc eu este responsabilitate, deoarece noi călăuzim pașii acelor copilași și susținem și împrumutăm pe tot parcursul lor educațional. Eu mă gândesc la evoluție, pentru că imposibilitatea de fi carolist este imposibil să nu descoperi cea mai bună varianta. Eu când spun carolist, spun seriozitate și mă gândesc la faptul domnului director pe care le-a avea la fi și pe care le-a avea la fiecare început de an școlar, a fi elev la liceul pedagogic al meu este mare bucurie, dar și o mare seriozitate. Eu mă
competență pentru că trebuie să fii un cadru competent atunci când duci niște generații în sfârșit pentru a forma niște generații bune. Eu mă gândesc la respect, pentru că părinții mei îmi mereu respectă tot ca să fie respectat și în momentul în care am ales drumul ăsta, m-am respectat și totodată am învățat că dacă ofer respect pe alții, îl ofer înapoi și ca să ne oferi și nouă liceu respectul. Eu aș spune oportunitatea de a învăța de la niște cadre bine calificate și de a avea niște experiențe variate, cum a spus și Diana, cred că îți oferă o sferă mult mai largă de a privi lucrurile și de a fi, de ce nu, un învățător sau un educator sau un profesor. Și eu mă gândesc la echipă. Suntem o echipă împreună cu voi și totdeauna construim toate cadrele didactice ale școlii împreună cu colegii, tot ceea ce vedeți acum alături de noi, colegii noștri din catedră, viitori profesioniști din diverse domenii. Echipă! Cuvântul pe care și eu l-aș alege în calitate de carolist ar fi educație, iar acesta definește foarte bine starea de spirit a elevilor și a profesorilor din acest veritabil sanctuar al educației, aici la Colegiul Național Pedagogic Carol I din Câmpul Lung. Într-o ediție specială a emisiunii Avangarda Performanței, vom difuza toate punctele de vedere exprimate astăzi în cadrul discuției cu caroliști. Iar, în calitate de jurnalist, pentru jurnalul Mușcel TV, Răzvan Bucșoiu.